Hei, salutare tuturor și bine ați venit pe canalul meu de YouTube, eu sunt Albert și astăzi o să desenăm un brawler, încă un brawler special care tocmai ce astăzi a fost introdus. Este vorba despre Nani și sper să vă placă sincer și dacă adunăm la acest videoclip 200 de like-uri repede repejor, vă promit că o să mai desenez foarte, foarte repede încă un skin dintre ăsta nou care o să-l bage ei în joc, în game, și puteți să-mi spuneți în comentarii care skin ați vrea să-l mai desenez. Deci nu uitați, dacă mă ajutați cu 200 de like-uri făcute acum repede la început, și eu vă promit că o să vin cu un skin desenat zile următoare super repede. Bun. Dacă n-ați făcut-o încă, nu uitați să vă abonați, nu uitați să apăsați clonțoperul de notificări și de asemenea să distribuiți și prietenilor voștri ca să ajungem la cât mai multă lume. Începem de fiecare dată cu o schiță în creion. Eu fac în general cu un creion HB sau cu un creion 2B schița. Nu vreau să vă mai spun încă o dată, dar o să vă spun pentru că este foarte important. Schița este ca o fundație a oricărui desen și dacă nu facem schița cum trebuie, dacă nu facem bine cu simț de răspundere și dacă nu stăm pe ea, pur și simplu până când arată personajul nostru cum vrem să arate, nu ne va ieși bine. Acest brawler Nani, nu știu cum este el în game, dar este destul de simplu de desenat. Mi-a luat undeva la, cred că o oră jumate să desenez, să-l colorez. Și chiar vă recomand să-l încercați și voi dacă sunteți mai ales fani Brawl Stars. Să-mi trimiteți eventual poze pe Instagram sau pe Facebook, aveți linkul în descriere. Dați-mi și un follow și un like la pagina respectiv. Și trimiteți pozici cu desenele voastre, cu ce v-a ieșit și cum v-a ieșit. Mi s-a părut foarte simpatic, l-am făcut un pic cam mare, am umplut toată foaia, dar nu e problema, am încăput și mă declar mulțumit cum l-am pus în pagină. Să-mi spuneți că sunt tare curios, pentru că nu, mie oricum nu-mi pică niciun brawler la Brawl Stars și de asemenea nu am încercat. Cum e acest brawler? Deci am auzit că e destul de puternic, adică cam dă bine. Dar cine știe, poate am noroc, poate îmi pică și mie la ce mai am de făcut eu pe canal, niște box opening-uri, poate îmi pică și mie, poate îmi pică tocmai el. Ar fi amuzant. Așa, deși nu cred, dar oricum. Și ne întoarcem la desenul nostru de astăzi. După ce facem schița în creion, vom trece la următorul pas, și anume de a șterge mare parte din schiță, dar nu de a o șterge. Voi folosi o radieră plastilină, o radieră care va lua din creion un surplus, dar va rămâne tot un pic de schiță cât să mai văd și să pot să trasez conturul apoi cu un liner. Linerul este foarte, foarte important. Dacă puteți, aveți posibilitatea, aveți 8, 9, 10 lei, luați-vă un liner profesional, un liner bun, de la Micron, de la Graphite, de la Copic. Fac minuni, pur și simplu, sunt foarte, foarte, foarte bune. Dacă nu, nu e problemă, orice cariocă neagră, orice marker negru, e ok, nu contează, nu trebuie să fie mai ales la început, nu vă trebuie materiale super șmechere, vă trebuie decât ambiție, răbdare și perseverență. Acestea fiind spuse, trecem mai departe la ce vreau să mai vorbesc cu voi, o chestie foarte, foarte importantă, și anume să vă reamintesc dacă sunteți noi sau să vă anunț de fapt că sunteți noi, că eu am și un canal de pictură care se numește O Pictură pe Zi, aveți linkul în descriere unde postez tutorialele pas cu pas pentru începători. Și am deja peste 100 de picturi, 100 de clipuri postate și mai am și un canal de gaming care este foarte de curând pornit și unde mă joc în principal Brawl Stars, Minecraft și încă vreo două joculețe mai simplu de pe telefon și mă joc și cu abonații și de asemenea mă joc și cu Aduța Gaming. Asta am să vă spun, este foarte, foarte, foarte important și uite așa cum este Nani și sunt tare bucuros. Și nu uitați de live-urile mele, eu fac live pe desene și colorez, marțea, joia și sâmbăta. Sâmbăta vă colectez desene, dacă aveți desene pentru colectat, le puneți în linkul de mai jos. Și sâmbăta intru pe link și live. Mă uit peste desenele voastre și îmi dau cu părerea, dacă ați putea îmbunătăți undeva, ceva, cum, ce și în ce fel. Și de asemenea, pe live desenez tot felul de chestii, deci dacă vreți, de exemplu, să vedeți și acest brawler, l-am desenat pe un live. Și dacă vreți să vedeți, să-mi urmăriți cum desenez la timp real și dacă aveți întrebări să-mi pune chestii de genul ăsta, urmăriți-mi live-urile. Am spus, sunt live marțea, joia și sâmbăta. Apăsați clopoțelul de notificări ca să vă anunțe YouTube-ul de fiecare dată când postez sau când intru live.
am șters cu guma plastilină, am început să fac conturul. La contur este foarte simplu de făcut, doar să nu ne grăbim, să învârtim foaia când e nevoie și suntem super rapid, gata. Adică conturul nu e ceva care ar trebui să ne ridice o problemă, însă nu e nici ceva care trebuie făcut în repezeală, în plezneală. El deja, noi avem schița făcută, deja desenul este făcut, nu trebuie să-l refacem acum, dar să fim foarte atenți și să trasăm liniile curate, cursive și bine, pur și simplu cu simț de răspundere. Iar la treia parte, voi colora folosind marcări cu bază de alcool, de la Ohuhu aveți dincolo în descriere și de asemenea creioane colorate de la Faber-Castell, gamma Class sau gamma Polychromos. Practic mie îmi place să pun mai întâi culoarea cu markerul, să colorez o suprafață cu markerul ca să fie suprafață uniformă, colorată frumos, la fel toată suprafața, iar apoi vin cu alte culori de creioane colorate și fac umbre, creez textură și de asemenea creez lumini, zone de highlight. Este foarte simplu, îmi place acest mix de marker cu creion colorat. Eu mai desenez și doar în creion colorat, pentru că am prea creioane colorate, îmi plac cum se comportă și îmi place ce poți face cu ele. Dar voi oricum treaba este să folosiți orice aveți voi, nu vă lăsați blocați de materiale. La început niciunul nu am desenat cu aceste materiale, am desenat cu ce am avut la îndemână, mi-am cumpărat o grămadă de chestii care erau sau nu erau bune, dar asta nu m-a oprit, nu m-a împiedicat să învăț, să încerc, să experimentez, să greșesc de cele mai multe ori, dar fiecare greșeală pe care o făceam era practic încă un punct de experiență și ușor, ușor am devenit level 2, level 3, level 7 în aer desenului. Așa că asta puteți face și voi dacă vreți, nu vă fi frică să greșiți, încercați, greșiți și experimentați-vă. Cam atât am vrut să vă spun, o să terminăm de conturat și ne apucăm de colorat. Atât vreau să vă reamintesc că dacă facem 200 de like-uri repede, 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 repejor, o să mai vin cu încă un desen cu Brawl Stars, unul din skin-urile care se vor mai băga cât de curând. Îmi scrieți în comentarii care skin vreți să-l desenez din Brawl Stars și dacă adunăm 200 de like-uri repede, repede, cu siguranță și eu la fel de repede voi veni cu încă un clip. De abonare, bănuiesc că v-ați abonat deja, dacă a stat până la momentul acesta, clar, v-ați abonat, sunteți deja abonați. Eventual clonțopelul să-l verificați, să fie apăsat și să fie cu toate notificările pornite ca să vă anunțe YouTube mereu când postez. Și ce să vă mai urez? Spor la desenat, paftă multă și cel mai important, vizionare plăcută!